Hei, salutare tuturor, meu este Falsdime, și jucăm pe luat pe asta. Bun. Hai să tot atunci pe care l-ai văzut pe SMS, că pot transforma pe la mâine, poate de sau pe Facebook, dacă mâine. Acum e prea avea chestii, că de la asta în babă la mine, de la bă. Poți fac prostie să fac chestia asta. Ăsta acest pat mirobolant. O lună e mai mirobolantă. Așa. Așa, bun, în care nu trebuie să lasă în care. Lodge. Băi, mă cras. Ăla vede, face acolo. Dar deja l-o faci, că le vine un TNT. Papa. Automa. Acum facem la video. Drum. Dacă am iconă pe drum. Cu două. Mă duc peste cât am început. Acolo. Cine vine plibat. După aia fac și element de diamant. Optim round. Mă asigur de defense. Zic asta ce mai ok. Să mă asigur de defense. Mă fac un defense bun. Asta cum să nu crede ăștia că gen îi obsidian și vine de să destul de speranță de până să vadă că îi obsidian și o să vadă s-am făcut o scară deci am genul așa asta despre fel bine mă asigură diferențul acum o să fac doar pe treia asta mai întâi la itemele o să sunt ce-am să blocuri ce bou uite un bou ce mă cu 20 de niște așa îi fac că sunt tot ăla ce face 5 de ori la mine asta țin că tot așa cred că mă la asta să le limit cred așa ceva. Am ținut pe shift. Nu băc. Bine că m-am lăsat niște itemi pe aici. Așa. Nu, deci este un nublet. Nublet. Acum. Hai să-mi refac itemele pentru că eu sunt prost. Și nu mai pot să iau. Nu stau să mă luăm. Iar, vreau să scoatem viața mea lor. Așa, rămâne cu stack. Perfect. Hai să vedem.
nu se mai gădesc așa rapid. Să o parte de aici, o parte de aici, mă duc aici pe și iau un obsidian, am apărare asigurată, în fiecare direcție la obsidian, nu scăpă așa de la, nu cred că și cumpăr cum fac sale, cumpăr defense, armură, enderpearl, nu o să cumpăr, da, dar există și șanse ca comande, nu cred să ia stupat aici să vă văd alt. În acest loc, este mie, nu știu de mult, mă divertă bine pe tine. Dar ce? Uitați asta, deci uitați ce. M-am băgat în seama, am vrut să-l omor pe dar n-a să dacă așa facem, o steamer bun. Ce steamer zice și mai chiar adorat? Așa. Bun. Asta este așa. Au majorat. Sper că să facem chestii de-astea. Putem să am o de-aia, dar e foarte foarte. Vor fi concentrat. Ce mai? Vreau să dacă așa facem. Așa facem. Dacă este asta că vreau să ne luăm la și-o și el sabie, ești neutre cu sabia. Că dacă nu pot să atingi. Avea și tu. Ai, deci nu cred că m-a rămas cu un HP, mă, un HP. Bine. Așa, perfect, că nu la sac. O sabie frumoasă. Armură mai frumoasă. Da. Ce golden eagle-uri? Blocul nu strigă. Perfect. Mai mergem nu strigă. Față-vă cum știu ce fac. Mă duc la ei, mă duc la ei. Adică acum trebuie să mă mut pin-ul ăla. Eu ce mă scriu mă fac. Da, un hit. Nu trebuie. Cum fac. Trebuie să fac ce nu știu cu ei. Dar nu e voie în pune, nu mă duc pământ. Să fac sabie, să pun, nu, mă duc la lăzbi, stai în alt timp, mă duc la lăzbi și la cap. Hai să pun aici. Două frumos, relevant. Dacă pus de toate două, mi-au pus și nu știu cum pun să mi-au și sabie de taină. Mi-au și tunete. TNT. Hai să vedem ce să iasă. Am văzut la mine. Sper că mai știu când trebuie. Secundă. Perfect. Așa. Hai să vedem. Și pin-ul. Nu știu să iau totuși. De fapt nu mi-a ras. Eu sabia, mă duc la ea și le dau. Să duc așa. Nu cred că ce mă fac. Dacă costă un rapid. Dar nu ar merge de la fi pe asta. Și asta nu trebuie. Mai tot la anul și asta să mă merg la oară și după aia mă duc la altă și eu pot pe ăștia. Vreau să mă portem cine nu pasă. Și faceți timpul ăla. Acum, o chestia asta să mă uita bani, este.
Era ajutat de la dimineață. O plecat eu la uitele mele. Pe aici. Poate că a fost destul de și pentru period. La timp și până la altea albastru. De eliminat acum, nu? Aici nu mai are ceva. Aveți, da. Dacă nu știu asta. Am asta. Da. Nu fac eu toate asta de cutia mea. La fac diferențialul puște. Mai este eu. Hello? Good shit. Ce ar fi ce mă duc la asta? Asta acum farmers. Poate protection depinde cu ce vezi. Mă duc la mineral sau diamond și toată lumea fericită și bag pe ăștia. Ce țara aia la fel. Că poate îmi dau un șoc, super șoc. Super. Stai că mă bate, nu cred așa ceva, nu cred așa ceva. Băi, rămaș. Low HP, băi, nu mă așa pic. Nu, frate. Au dat-o. Aha, foc. Nu. Dacă ar muri odată, dar am sabie de-asta, ești nebun? Stai că-mi iau sabie, Așa nu s-o lasă prost. La manuca perfect. Hai că fac iteme rapid. Până nu vine. Cum să sabie de pol, așa. Mă uitam pe victorie, nu am luat. Așa contează. Am rapid niște cod de pape. Perfect. Care vine la semnă. Făcut după un n-am pupat imediat. Uite că da de la. De la pe de aici.
bine. Este, l-am bătut, perfect. Ușa un gol, da? Frate, gol de nivele. S-a plecat. Se duce și spajul. Părinte. Numărul Poland face fericit. Confirmare de asta. Perfect. Avem fix pe și asta. Nu a fost să găsesc. Spatele a fost destul de găsit. Să fac un eu nu știu. M-am concentrat maxim. Am blocat. Am scos la mine pe mă duc la iată că m-am răspuns la mine. Așa fi de asta. Uite de bună. Îl bat. Fiți atenți că îl bat. L-am bătut. Am câștigat. Nu am pierdut, nu cred. Câștigat acum? Nu am pierdut. Deci un hit mi-a asta. Da, cam atunci cu acest episod a fost scurt. Nu știu ce să spun, dar sper că v-a plăcut. Eu numele meu este Fazna și ne vedem la viitor. Pa!